Salut și bine v-am găsit! Haideți să facem o călătorie virtuală care ne oferă câteva repere din traseul cronologic al activității artistice din Mesopotamia și Egipt. Cercetătorii nu cunosc foarte multe amănunte despre religia omului preistoric care a trăit în intervalul 30.000-3500 de ani înainte de Hristos, dar cunosc multe detalii despre religiile primelor civilizații din Mesopotamia și Egipt, care s-au dezvoltat fantastic odată cu inventarea scrisului. O parte din arta Mesopotamiei și aproape întreaga artă egipteană are ca temă principală religia. Mesopotamia, care în limba greacă înseamnă între râuri, era mărginită de râurile Tigru și Eufrat, fiind localizată în zona actualului Irak. Dat fiind faptul că pământul Mesopotamiei era deosebit de fertil, iar locuitorii se bucurau de recolte bogate de grâne și fructe, uneori arheologi tind să creadă că această zonă era de fapt biblica grădină a Edenului. În acele vremuri însă, acea parte a Mesopotamiei era denumită Sumer, iar Sumerul nu era un singur stat mare, ci un grup de vreo 12 orașe-stat legate între ele de cultură, artă, religie și de faptul că acolo a fost inventat scrisul cuneiform. Sumer a fost tărâmul în care patriarhul Abraham a fondat monoteismul, adică credința într-un singur zeu. După inventarea scrisului, sumerienii au creat poemul epic Epopeea lui Gilgamesh și au scris primele legi. Arheologii au descoperit în această zonă prima roată, care datează de 5500 de ani și se pare că toți sumerienii au inventat și prima roată de olărit. Geografia Mesopotamiei a favorizat agricultorii și fermierii, însă nu a favorizat în aceeași măsură conducătorii. Această oază de prosperitate a atras diverse triburi vecine care au cucerit în repetate rânduri ținutul dintre râuri, acest lucru fiind dovedit de faptul că arta Mesopotamiei a suferit schimbări aproape la fel de des ca schimbarea conducătorilor. Sumerienii erau foarte religioși și din acest motiv au încercat prin arhitectură să ajungă fizic mai aproape de zeii lor. Astfel, ei au realizat construcții din cărămidă cu până la 7 etaje, care arătau ca niște torturi pentru nuntă, iar în vârf, cel mai aproape de cer, se afla desigur templul. De aici și legenda turnului Babel. Aceste construcții cu etaje se numeau zigurate și ne putem imagina că, pe atunci, ziguratele erau cel puțin la fel de impresionante cum sunt zgârienorii din ziua de azi. Sumerienii ilustrau diverse fabule în basoreliefuri și picturi. Câteva exemple ar fi lira lui Poabi, standardul din Ur și statueta zeiței din Uruk. Cu aproximativ 2500 de ani înainte de Hristos, puternicul rege acadian Sargon I, ce provenea din ținutul de nord al Sumerului, a cucerit Mesopotamia, nordul Siriei și posibil o parte din Anatolia, adică Turcia din prezent. Unind toate aceste ținuturi, Sargon I a întemeiat unul dintre primele imperii. Acum sumerienii aveau un lider care punea politica înaintea religiei. Deși Sargon și succesorii săi acadieni respectau religia Sumerului, arta a fost dusă la un alt nivel, devenind și un instrument de propagandă a ambiției regelui și o unealtă în războaiele pe care el le ducea. Un exemplu relevant este capul domnitorului acadian din Nineve. Sculptura îl portretizează pe rege ca divinitate cu drept secular de conducător al imperiului. Înființat cu 2500 de ani înainte de Hristos, Imperiul acadian a supraviețuit timp de 2 secole, după care au urmat câteva sute de ani de războaie de cucerire și abia aproximativ la 1800 de ani înainte de Hristos a apărut în sudul Mesopotamiei celebrul Babilon. Sub conducerea celui mai faimos conducător, regele Hammurabi,
Babilonul s-a remarcat prin puterea politică și culturală. Hammurabi a scris primele legi în cuneiformă, pretinzând, asemeni lui Moise, că acestea i-au fost dictate direct de către zei. Deși unele legi erau destul de dure și chiar macabre, de tipul ochi pentru ochi și dinte pentru dinte, în ciuda severității ocazionale, codul lui Hammurabi sau legea lui Hammurabi, care conținea un set de 282 de reguli, a pus pentru prima dată în istoria omenirii bazele drepturilor civile. Despre Egipt, celebrul istoric grec Herodot a scris: nu există o altă țară care să aibă atâtea minunății și nici una în care să găsești un număr atât de vast de artefacte încât sfidează imaginația. Chiar și liderii romani, Iulius Cezar și Marc Antoniu, au fost atât de impresionați de bogăția și cultura ținutului, încât au fost nevoiți ca întâi să se căsătorească cu Egiptul, întruchipat și simbolizat de Cleopatra, și doar după aceea să devină conducători. În 3000 de ani de artă egipteană, stilul s-a schimbat destul de puțin, deoarece artiștii erau extrem de conservatori, arhitectura și sculptura erau masive, rigide și realizate pentru a rezista intemperiilor. O posibilă explicație pentru stilul lor conservator ar putea fi latura profund religioasă a artei. Arta egipteană se concentrează asupra vieții de apoi și a relației omului cu zeii, iar pictografia este o formă de scriere în care ideile sunt transmise prin desene. Este baza scrierii cuneiforme și, până la un anumit punct, a hieroglifelor scrierii Egiptului antic, care utilizează desene, semne fonetice și rime nedeterminate. Sistemele de scriere timpurii erau bazate pe pictograme, care erau abstractizări inspirate de formele unor lucruri, obiecte și ființe reale, la care se adăugau ideograme, adică desene care reprezentau concepte și idei. Astfel de sisteme de scriere au început să apară în culturile timpurii de pe teritoriul de azi al Chinei, datate aproximativ acum 7000 de ani, dezvoltându-se ulterior în sisteme de scriere logografice, acum circa 4000 de ani. Pictogramele sunt încă folosite ca mijloc major de comunicare scrisă în anumite culturi non-literale din Africa, cele două Americi și Oceania. Pictogramele sunt de asemenea folosite ca simboluri primare în multe dintre culturile contemporane. Artiștii egipteni urmau un canon al proporțiilor atunci când reprezentau figuri umane, egal că erau pictate sau sculptate. Ei foloseau anumite unități de măsură, lungimea pantofului unui om sau mărimea pumnului său. Spre exemplu, genunchii, buricul, coatele și umerii trebuiau să se afle la anumite unități de la picioare în sus. Din acest motiv, faraonii și nobilii egipteni arată toți aproape la fel. Faraonii din vechiul Egipt conduceau ca zei coborâți pe pământ. Puterea lor și resursele financiare par aproape nelimitate dacă privim realizările lor grandioase. Piramidele au fost construite în etape. La început, în timpul primei și celei de-a doua dinastii, ele erau mai mici, rectangulare și cu uși și ferestre, denumite mastabale, ridicate dintr-un fel de cărămizi din pământ și apă, lemn și stuf. După care, de la începutul celei de-a treia dinastii, au început să se înalțe veritabilele piramide în trepte, încorporând mastabalele. Desigur că dimensiunile piramidelor au crescut direct proporțional cu prestigiul faraonilor. Fiind atât de mari, a fost nevoie de un material mai rezistent de construcție, astfel că piatra tăiată în blocuri rectangulare a devenit opțiunea ideală. Piramidele făceau parte dintr-un vast complex funerar care includea temple mortuare, alte piramide mai mici dedicate rudelor faraonilor și mastabale pentru nobilii direct implicați în viața faraonilor.
Egiptenii credeau că faraonul decedat poate călători spre rai pe razele zeului Soare. E posibil ca din acest motiv piramidele să fie triunghiulare. Ele se aseamănă cu razele soarelui ce luminează printre nori, iar acest lucru se credea că îl ajută pe faraon să își înalțe spiritul. Faraonul își petrecea o mare parte din viață pregătindu-se de fapt pentru moarte. El își amenaja mormântul ca pe o locuință. Avea acolo haine, produse de îngrijire, mobilier și chiar care din aur. După moartea sa era mumificat, înmormântat, iar un oraș întreg se îngrija în permanență de mormântul său. Ceva mai târziu, toți nobilii egipteni au început să își construiască morminte elaborate, iar după deces intra în atribuțiile familiei îngrijirea mormântului și întreținerea unei relații cu cei decedați printr-un ritual asemănător pomenilor creștine, care includea aducerea de pâine, fructe, carne, vin și bere. Pentru asigurarea acestei relații pe termen nedefinit, mai exact pentru cazurile în care descendenții nu mai veneau cu meniul pentru mumie, se pictau pe pereții mormintelor imagini cu diverse alimente și se scriau alături diverse texte magice. După anul 1500 înaintea erei noastre, Egiptul s-a extins în Nubia și Libia, devenind un imperiu. Această expansiune a răspândit arta egipteană, dar în același timp a fost puternic influențată din exterior. Faraonii nu-și mai construiau piramide, ci erau înmormântați în morminte cioplite în stâncă, în Valea Regilor, la vest de Nil, iar tendința aceasta spre naturalism a continuat multă vreme în Noul Regat. Dinastia a XVIII-a din anul 1352 înainte de Hristos a lansat o nouă religie monoteistă în Egipt, concentrată în jurul zeului Soare Aten, care era o variație a zeului Soare Ra. Astfel au fost închise templele celorlalți zei, în special cel al zeului Amun, al cărui preoți erau foarte influenți și se opuneau religiei monoteiste. Un basorelief sugestiv al credinței monoteiste e portretul de familie al faraonului Akhenaten, în care este reprezentată coborârea pe pământ a familiei regale în legătură directă cu zeul Soare Aten. Bustul reginei Nefertiti este una dintre cele mai celebre sculpturi din arta egipteană. Culorile magnificelor bijuterii tipice perioadei Amarna se regăsesc în bandana prinsă în coafură. Sculptura reginei este și idealizată ca simbol al eleganței și grației, dar și realistică. Umerii rotunjiți și gâtul lung, orientat ușor în față, îi evidențiază perfecțiunea, dar și umanitatea. Numele Nefertiti în traducere înseamnă frumusețea care a apărut. Arta egipteană este extrem de bogată în scene narrative și multe dintre ele captează imagini descrise în Cartea Morților. O ilustrație interesantă este Ziua Judecății. Se credea că, după moarte, omul putea fi reînviat dacă a făcut fapte bune în timpul vieții sale. Pentru a proba acest lucru, după moartea sa, în Ziua Judecății se efectua un ritual de cântărire a inimii, mai exact se dădea un test al bunătății. Pe unul dintre cele două brațe ale balanței putem vedea o inimă într-un recipient, iar pe celălalt braț pana adevărului, simbolul de zeiței Maat, zeița adevărului. Inima trebuia evident să fie mai ușoară decât pana. Ramses al II-lea a condus Egiptul timp de 67 de ani și avea și el un ego demn de un faraon. Însă acest faraon al exodului din dinastia a XIX-a, care a ținut între anii 1304-1237 înainte de Hristos, și-a dorit cu orice preț să fie ținut minte. El și-a ridicat monumente și temple prin tot Egiptul. Statuia lui imensă străjuiește intrarea în masivul său templu din Abu Simbel, în care putea fi venerat ca un zeu. Spre deosebire de predecesorii săi, Ramses a utilizat arta ca pe un instrument de propagandă politică, ridicându-și monumente despre războaiele, victoriile și cuceririle sale.
Deși sunt impresionante ca dimensiuni, templele lui Ramses nu conțin mereu artă de înaltă calitate. Execuția artistică pare inferioară în comparație cu cea din templele vechi. Poate că Ramses era grăbit și își obliga artiștii să lucreze mai repede, lăsând la o parte detaliile pentru a putea trece la următorul proiect, și anume un alt monument dedicat propriei persoane. Arta egipteană include o imensă varietate de picturi, sculpturi, fildeșuri, arhitectură, bijuterii și desene pe papirusuri. Un detaliu interesant este că egiptenii nu aveau un cuvânt special pentru artă, lucrările lor servind doar ca metodă practică legată de credința și ideologia lor. Era doar o metodă prin care ei imortalizau subiectele de interes. Această dorință de a imortaliza totul s-a reflectat inclusiv asupra oamenilor și a animalelor. Așa au apărut mumiile. Mumiile erau corpuri neînsuflețite care treceau printr-un ritual special de mumificare. Trupurile erau îmbălsămate și înfășurate cu fâșii de pânză îmbibate în uleiuri extrase din rășină de conifere și din plante aromatice. Egiptenii credeau că mumificarea trupului îi asigura celui decedat o viață bună în lumea de dincolo, dar era considerată și un simbol al statutului și al bogăției. Această ierarhie a dus la crearea unor morminte extrem de elaborate și la metode din ce în ce mai sofisticate de îmbălsămare. Dacă aveți și alte informații interesante despre arta din Mesopotamia și Egipt, nu ezitați să le scrieți într-un comentariu, iar dacă v-a plăcut materialul nostru, nu uitați să vă abonați și eventual să dați un share și like. Vă mulțumim pentru vizionare și să ne vedem sănătoși în episodul următor. Numai bine tuturor!